Bună ziua și bine v-am găsit la un nou episod de Fun Run 2. Astăzi aș vrea să o filmez cu prietenii. Uitați, mai fi Crafty 06 și eu, ca de obicei. Haideți să ne jucăm pe mapa de jos. E șmecheră. Baftă lume. Da. Baftă și vouă. 2. 3. Eu s-o vul pe beată. Bum! Zboară, puiule, zboară! E poți să ne iau înainte. Hai pe el. Zboară, puiule, zboară! Nu mai trageți cu magneturi. Sau magnete. Ah, bine! Sau magneți. Bine, am înțeles. Ok. Intrați cu magnetul, nu? De data asta a fost unul singur. Nu-mi pasă. Zboară, puiule, zboară! Mamă, ce m-a făcut. Da. Ne jucăm 3, nu să ne jucăm și Nebulus împreună, depinde. Nebulus m-am jucat deja cu Crafty, v-am spus deja că mi s-a resetat contul. Deci să nu spuneți că nu v-am spus. A făcut la loc level 15. Da, am făcut la Am loc. terminat. Bă! Și Ștefan, cred că o să termin mai rapid ca mine. La revedere lume. Da, la revedere la el, că eu nu termin. Da, hai să ne mai jucăm. A rămas singurul. Frate, toți au terminat. Bă, vezi că m-ai împiedicat. Vezi că ai puțin lag. Dar Știu asta mai nu mult. contează. Ba nu, am, așa merge bine. Păi n-aș atunci. Ok. Magie. În sfârșit ai terminat, credeam că nu mai termin. Da. Haideți, vă invit eu. Hai să ne mai jucăm încă un meci. Ne vedeți ne că- invită Crafty. Pe mine nu m-ai invitat. Nu. Stai. Să intru aici. Hai la încă un meci. Internațiune. Ești? Da, hai începem. Sfânta zi de luni. Da. Nu ne dorim așa. Și Sfânta spune că e ziua Sfântă de luni, Jucăm cu Crash. Asta s-ar putea să fie bun. deoarece este ziua liberă de la școală. Sfântul Andrei. Sfântul Andrei, Nu contează adică faza e că noi am scăpat de școală. adică Și Andrei, mâine e și 1 decembrie. adică Andrei e sfânt fiindcă a dat liber la școală. Da, deci e chiar mafiot. Da. N-ai ce să zici. Nu știu care dintre Andrei, da? Da. Oho. Eu nu merg repede acum, eu zbor. Zboară, puiule, zboară! Frate, sunt pe locul 4 mereu. Era mai Și eu bun. sunt pe locul 1 mereu. Stai la coadă. Prietene, tu nu înțelegi. Răule. Pe ăla îl cheamă Crash. Mi-a dat Crash telefonul când a început să joace. Yes, gata, Fiindcă locul întâi. a văzut bosimea noastră. De ce am ieșit pe 3? Eram la 2 Bă, minute de asta și mi-a dat. Dodo, iar o să trebuiască să aștepți. Da. Din păcate. Dodo, tu ai puțin lag. Da. Dar asta nu contează astăzi. Deci, Contează să termin cursa. Deci o să ne jucăm și data viitoare. Mai bine ai pune pauză. Vezi că este tema. Mai bine ai pune pauză și ai terminat când termin. Da, nu fiindcă am făcut chestia aia. Oricum, încep eu. V-am invitat deja. aia de jos. Iarăși coița. Uita, norocoasă. Am un Un balon. fulger. Eu un balon. Sunt pe locul 1. Eu sunt pe locul Să 4. fie de bine. Sunt pe locul Nu 4. pentru mult timp. Internațiune, Da, eu vă sunt pe vine locul să 4. credeți? Mie, sincer, chiar îmi vine să cred. Crafty 06 cred că toată lumea știe de pe YouTube. Cred că nu mă știe nimeni. Da, nu, de fapt, cred că nu-l știe nimeni, fiindcă nu are niciun video. Dar va posta. Bine, postez azi sau mâine. Ce o să postezi, prietene? E bună sau primul video.
Da, s-ar putea să posteze nebulos, sunt pe locul 3. Mâncați-și. Cred că o să faci promovări. Da. Primul video de promovări. Ca prietenul tău deprimat de viață. Da. Deprimat de orice. Da. Și am ieșit pe 1! Bă, cum? Bine că nu a intrat pe unul. Da, bine că ai nu ai intrat. Eu aș ieși pe ușă în locul tău. Dodo 1, 2, 3, 4, 7 are puțin lag. Asta e faza unde nu contează. Filmează de pe un S4. Eu mă joc pe un S6 Edge. Da, Și depinde. Crafty 06 are un S5. Wow! Deci, pur și simplu S4, S5, S6 Edge. Oh, ne mai trebuie pe cineva care să aibă S6 obișnuit. Dacă aveți un S6, scrieți în comentarii. S-ar putea ca data viitoare să filmăm eu iPhone 4, Crafty iPhone 5 și Marea să aibă iPhone 6 Plus. Da, deci poate ne vom schimba noi Puteți filma telefoanele Padel, așa. și următoarea dată vom filma cu iPhone-uri. Nu se știe. Cumpărăm iPhone special pentru YouTube. Da, le returnăm pe Nu asta. prea ne dorim asta. iPhone-urile sunt proaste. Da, nu sunt chiar de bune. Majoritatea. Mai bune sunt, da, majoritatea. Fiindcă, Samsung până la moarte. eu știu pe cineva care își bagă facecam fără să știe. Eu sunt acum să ai facecam pornit. Da. Sper să n-am și eu facecam cu parnei, dar... Bă, iepure roz. Vino încoace, iepure roz. Iepurii sunt roz? În jocul ăsta, da. Da, iepurii terminat. sunt de culoarea căcănie. Gata, a terminat Alex, eu termin pe 3. Și Și Dodo Bogdan. din nou are lag! Hai, frate, mă enervează. Păi... Cum se cheamă? Da. Ui, am terminat pe locul 4. Ta-ta-ra-ta-ta-ta. Aștept să miști. Am un mesaj. Nu, nu vreau. Da. Și cam acesta a fost tot. Nu uitați să vă abonați la Crafty06 Gaming, la mine și la Maia Ștefan. Sper că v-a plăcut acest video. Nu uitați să dați like, să vă abonați la toți. La revedere!